Mă simt bine, vin cu drag și îmi place. Mă simt ca acasă. Bună, Corni! Îți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră de a vorbi despre experiența ta avută în cadrul clinicii noastre. Bună, Ana, mulțumesc mult! Multe persoane amână vizita la medicul stomatolog din diverse motive. În cazul tău, despre ce a fost vorba? Am avut mai multe experiențe, ca să zic așa, nasoale cu anumiți medici de când eram mai mică și cumva am evitat lucrul acesta de a parcurge tot tratamentul până la final. În cazul tău, este vorba despre un tratament mai complex și am reușit să parcurgem câteva etape importante. Cum te-ai simțit la noi? M-am simțit foarte bine, am prins foarte multă încredere în voi și în toată echipa și vreau să duc tot tratamentul până la sfârșit. Ce te-a făcut să vii tocmai de la Timișoara la noi? Am auzit de clinica voastră și am zis că să mă duc unde cred eu că o să găsesc pe cineva care chiar să mă ajute și de la prima discuție mi s-a părut că totul este în regulă și am avut încredere să vin aici și vin cu mare plăcere de fiecare dată. În cazul tău au fost mai multe intervenții importante, chiar și îndepărtarea unui chist. Cum te-ai simțit atunci? Ai avut emoții? Am avut foarte mari emoții, dar domnul doctor a fost acolo și l-am simțit prezent și m-a ajutat foarte mult. Acum cum te simți când ești pe scaunul stomatologic? Mă simt bine, vin cu drag și îmi place. Mă simt ca acasă. Dacă ar fi să descrii atmosfera din clinică unei persoane care se teme și ea de medicul stomatolog, cum ai descrie-o? Personalul este unul tânăr, foarte deschis, muzica este foarte bună, te simți foarte bine, nu te simți exact ca într-un cabinet sau ca și cum ai fi la doctor. Te simți ca între prieteni. Mulțumim, Corni, că ai trecut pe la noi și o să continuăm tratamentul. Mulțumesc și eu și abia aștept să finalizăm tratamentul.